Urmează seria a doua la 400 de metri prag fete junioare. Nu este în picioare. Stau din picioare. Maria! Maria, ia uite, veterana noastră. Maria, nu Maria, pardon, Cezara Tudora. Nu, mă uitam la fata. E de la noi, de la veteran. Nu, asta care, ce avansă. Ah, da. E tânără, junioară, da. Are calități. Doriana, hai Cezara, Doriana și... Hai Cezara! Hai Cezara! Vreau să urmărim pe câștigătoare. 58, bravo! Cezara în linia dreaptă, are câțiva metri. Bravo! Categoria 50 plus. Trebuie acum să apară, în curând. Sunt la încălzire, nu? Au zis că sunt 6 serii, acum e seria a 3-a, mai e până la...